Digul s-a rupt și aici e nemțenul. Și s-a dus apa, îți dai seama dacă acum sunt 4 metri, 4 metri jumate adâncime, plus 1 metru cât era, la putere respectivă și cu 10 dimensiuni mare este. Și toată apa asta s-a dus în localitate. Și mai departe în Cotumori? Deci toată apa care a intrat în Nemțeni, Obileni, Sărăteni, Cotumori, toată apa a venit aici. Deci aici a fost structura. Și zilele următoare, probabil, dacă nu reușim în dimineață, cel târziu, mâine după amiază, începem lucrările de restabilire a digului. Pietre mai mari, pietre mai mici, lut și ne mergem încet, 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 ca să nu creăm presiune în continuare. Activăm deja, practic, din primele zile, de când s-au început calamitățile naturale. Depunem un efort foarte mare pentru a menține acest dig, ca să nu se rupă. În caz contrar, dacă după ruperea acestui dig, poate să fie un pericol real pentru alte localități ce sunt amplasate pe marginea prutului. Și ne străduim cu tot ce putem, cu toate forțele, cu tot ce e posibil să menținem acest dig, să nu fie rupt. De când a început să fie spălat și de unde vine apa aceasta? Din primele zile, de când au început toate calamitățile, din primele zile, practic, luptăm cu acest dig. Facem digul, întărim digul, adică ca să nu răzbată apă în partea cealaltă. E dificil și... E problematic, dar ne isprăvim. Aveți o pauză, luați masa unde? Da, avem pauză la masă, la unde suntem cazați. Și apoi ne aduc cu mașinile înapoi și din nou la muncă. Noi suntem din primele zile. Ministerul Afacerilor Interne aici lucrează Comisariatul Poliției Creuleni, Comisariatul Poliției Ialoveni Călăraș și Brigada Fulger, cu destinație specială Fulger. Suntem la 160 de oameni la Ministerul Afacerilor Interne, colaborăm și lucrăm împreună cu forțele armate, 123 de soldați, cu transportul, aducem sacul și după cum vedem și sunt transportați cu luntrele în partea asta, plombăm și ținem digul. Și punem pelicul deasupra ca să putem ține digul până să fie oprită apa de la Nemțeni, unde a fost noi și ați văzut ruptura aceea. Și acum noi ținem până sâmbătă seara, până duminică, până să finisem acolo, ținem ca apa să nu rupe digul, ca să fie pericol pentru vamă și satele în apropiere din partea de-aia. Apa rupe digul, dar cum vedeți că cum este locul unde și 2-3 metri rup digul, de acum valurile sunt puternice în timp de noapte și ele spală. Și noi de în toată dimineața venim și toată ziua ținem până la 11-12 noapte ca să punem pelicul, ca să nu fie așa de mari rupturile, ca să nu rupe digul.